Ța, ța, căpriță, ța, ascultați urarea mea. Am venit cu capra-n brac, cu glume multe și cu drag. Ța, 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 pe la vas lui a căzut o dronă, oare a cui? Ce mai contează acu este, îi iau motorul și dau de veste. Ța, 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 la Suceava-n sus, brad românesc nu mai e pus. E din import frumos parfumat, codru-i gol de atât a furat. Ța, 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 Clujul e oraș mare, mergi la masaj, la relaxare, primești bonus garantat, o lepră gratis de neuitat. Ța, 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 la Alba-n cetate, Bolojan întreabă-n spate, cine m-a înjurat aseară, o să crezi taxele iară. Ța, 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 pe Argeș în jos, Reveionul e caragios, de șampanie-i plin paharul, opulenții beau leau de vidraru. Ța, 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 la Craiova-n fric, ei împrumut pentru un covric. De vrei să mănânci și să bei bine, îți vinzi și haina de pe tine. Ța, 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 din Olanda, măi frate, coifol brățările au fost furate. Tezaur păzit ca marfă banală, au fost valoare națională. Ța, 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 capra cântă de zor, hey! Fără Logan în colimator, cadore moșuna prea adus, că prețurile au urcat sus. Ța, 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 ne uităm cură la el, monos, sprânceană și un pichel. Azi mâine intrăm în noul an și-l înjurăm pe Bolojan. Ța, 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 colegi dragi, la final sănătate, multă Crăciun ideal, prosperitate și fericire, fiecare zi plină de iubire. Hey!